Păi tu ce n-ai mai venit? N-ai știu că aici. Ba da. Știi cum să îmbătați ăsta? Că a fost la altera mare, Păi nu ziceai tot timpul. Cine ziceai? Tu ziceai că într-o zi o să ne despărțim toți și să ne fie dor unul de altul. Așa. Când eram la un loc, ne tot certeam. Așa e, dar tot e mai bine, ca așa când ești de capul tău. Te filmezi puțin. Cum? Te filmezi puțin. Da, pe mine, nu că mă strâng, că nu. Nu știu cum e și pe ăsta mic cu tine. Îi. Une. Acu, Îi. Acu mine. Mami, e desemănat acum. Când merem? Desemănat, de pus, cartofi de pus. Mai este un pic. Da, trag înghețul. Nu te iau energiile până atunci. Să te ridici să ăsta pe mână, să-ți faci. M-aș mai duce, dar uite, nici acum nu știu de azi atâta. Păi faci mă 2 straturi, nu trebuie să faci multe. Piciorul de... Acum nu mai e aici, Da? E gustat să pui 2 straturi aici, așa. Numai să fie. și tu nu deci. Nu, bine, deocamdată. Nu are ce să mă plâng. Bani am, bani îmi rămân. Cu cine ești? Acolo. Eu stau cu un băiat, dar în aceea seară stă și Nina și Sara. Nina stă la vreo 50 minute de mine, Sara iară, nu aproape unde altul. La volatil. Fiecare cu familia lui mare. Ce și e căsătorit? Nina încă nu e căsătorită, dar e prieten. Dar e cu tine, mi-a duce de capul. Păi acum vine ziua ei, trebuie să rămân acolo să-și organizeze ziua de naștere. Și noi trebuie să ne facem pașaport, să mergem să ne dăm cu elefanții în mine. Adresăm elefanți. Să vă elefant. Elefant suntem voi. Care suntem noi? Unul mai bărbos ca altul. De ce vă lăsați așa? Suntem de înțelepciune. Clasicul. Tu stai în Cluj? Nu, în Luxemburg. 1500 de kilometri. Îți dai seama? Hai, du-te, închide ușa, bagă-te înăuntru, nu vrei, du-te în altă parte. Aici, în closet, nu acolo. Acolo, aici, în capăt. Da, se plimbă, se descurcă. Aici, cum e? Cum e lucru? Cum e lucru? Nu știe nimeni, nici nu știu unde vrea să mă